De ce? Așa am auzit că s-au vorbit niște chestii, că Că ce? faceți legea pe aici. Ce lege? Ia zi. Așa am auzit. Ia zi, ce lege facem? Vreți două capace? Mie nu-mi plac chestiile astea și n-am venit degeaba. M-a trimis cineva. Știți despre cine e vorba? Știți despre cine e vorba? Ia zi, Că v-am cunoscut. Nu știu cum vă cheamă, dar puteți să vă legitimați dacă este. Dă-mi și eu un bilet în telefon. M-a trimis cineva și de asta n-am venit degeaba. Hai așa. Ce-o să dea capace? Cine v-a trimis? Nu pot să vă zic. Păi de ce nu spui? Nu pot să vă zic. Omul a vrut să rămână anonim. Eu cu asta mă ocup. Mă înțelegeți? Deci am venit să dau capace și atât. Capace. Cum ce capace? Știți despre ce e vorba? Păi ce e vorba? Păi spunem că nu știu. Ia. Hai să o lămurim, că poate... Faceți legea pe aici, așa am auzit. Ce lege? Ia. Păi legea. Mai e nevoie să vă zic?